Salut! Așa cum v-am spus în video anterior, pornind de la schema pe care deja am desenat-o în LT Spice, de fapt nu asta, ci cealaltă, așa. Deci pornind de la această schemă, voi desena, o voi adapta la schema din Revista Technium numărul 2 din 84, articolul State de sonorizare scris de Sorin Sava. Această schemă este asemănătoare, este ceva mai complexă și să vedem care sunt avantajele și care sunt performanțele, dacă chiar scoate 100 de W pe ieșire, dacă chiar are bandă de frecvență de 10 Hz, 10 kHz, 100 de kHz. Distorsiunile nu pot să le măsori și nici raportul semnal-zgomot, dar vreau să văd dacă într-adevăr are randament de 75% și dacă puterea maximă obținută, puterea de pe ieșire se obține la acest 0 decibeli valoare de intrare. Ca și până acum o voi face în ambele versiuni și cum este aici în Darlington și în Siglai, să vedem cum funcționează. Nu voi folosi, nu voi face și în versiune de quasi complementar, pentru că atâta vreme că la ora actuală nu mai este o problemă chiar așa tehnologică, realizarea tranzistorilor de putere PNP, nu văd de ce aș abuza de folosirea tranzistoarelor, acestor tranzistoare. Anyway, mă apuc de desenat.
Așa arată schema. Uh, Deci diferențele între asta și cealaltă schemă sunt date de generatorul ăsta de curent constant pentru polarizarea etajului de intrare și schema de limitare a semnalului este cea mai complex făcută. Cealaltă schemă era pur și simplu un tranzistor care trăgea baza prefinalului la median. Ăsta lucrează puțin altfel. E tranzistorul ăsta care îl deschide pe ăsta altul, care trage semnalul, practic, șuntează semnalul aici, șuntează semnalul pe tranzistorul de sus, pe prefinal, așa. Este 90. Hai să-i dăm drumul. Hai să punem aici 1 volt pe intrare. Asta să o fac 25 de mili cu 20 mili. Așa, să-i dau drumul și să vedem ce avem pe ieșire. Pe ieșire avem un semnal limitat. Aici se vede că avem distorsiune. Hai să reglăm întâi pe ăsta până scăpăm de ba nu, hai să mai facem ceva. Întâi să 30 de volți, 1,5 limitează, eram sigur, 1,4 și 25. E prea mult. 1,2. Așa. Ok. Avem 40, cam 70. Așa, ok. Hai să vedem ce putere avem pe ieșire. 87 de vați. 88 de vați. Mi se pare cam mult. Cam puțin. Așa. Hai să rezolvăm întâi problema asta. 1,5, 2,2. Perfect. Asta înseamnă că dacă aici punem 1,2 picovolți, aici avem 3 miliamperi, mi se pare foarte puțin.
delete. Aici am aproape 1,2 volți și aici minus 0,6. Ok, interesant, interesant. Să trecem din nou aici la 1,2 volți. Așa. Continuare avem 3,3. Ok. Și hai să refacem măsurătoarea. Pico. Și avem de mie. Și avem aici minus 1,2. Ok. Bun. Bun. 100 de mAh mi se pare cam mult curent de start, curent de repaus, dar ăsta este. Așa. Mai departe. Hai să vedem cum reglăm asta. Deci, dacă punem aici 4 ohm, curentul pe aici este de 9 amperi. 9 amperi 9 amperi ori 0,15 înseamnă 1,35 și 35 și noi trebuie să avem 0,6. Dacă pe asta o punem de 150 de ohm, da, limitează simetric. Nu pot să spun că sunt foarte fericit de felul cum limitează, dar asta este. Ok. Uh, Hai să vedem, să-l punem pe ăsta la loc. 1 mili. Să nu avem treabă cu ele.
optomi. Ca să nu avem treabă nici cu el. Frumos. 88 de W. Deci nu scoate 100, scoate 88 de W pe optomi. Așa. Ce mai vreau eu? Hai să punem pe ăsta la 1. Și pe asta să punem 1. Să trecem pe bandă de frecvență. Să punem octave. 25. 0,1 și 1 megahertz. Și să eliminăm asta. Wow. Ce bandă de frecvență are în sus. Ce bandă de frecvență are în sus. În jos se duce, se oprește foarte repede. Relativ repede. Hai să vedem. În jos. Nu. Jos. 3 decibeli. La 4 Hz se oprește. Și în sus. Are gliciul ăsta în sus. Și 2 MHz. Frecvență, frecvență de frecvență superioară. Hai să mai vedem o chestie. De la 10 Hz avem într-adevăr mai puțin de un decibel, dar totuși este aproape de 1 decibel. Și la 100 de kHz avem 8000 decibeli. Da. Acum, hai să mai vedem o chestie. Conform măsurătorilor de aici, hai să trecem înapoi pe 25 de mili, 20 de mili. Sinus 1,2 1 kHz. Așa, să rerulăm asta. Și aici, aici și aici. Deci, pe ieșire avem 88 de W. 68 88 părțit la 68,6 plus 69. Are 64% randament în loc de 75% randament, cum spune el aici. Așa. Să mai vedem niște chestii pe aici. Irit. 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 În lipsa semnalului de intrare. Vedem un pic aici. Să vedem ce curent avem pe aici. Avem 2 mA. 2 mA curentul prin
Um, prin cele două, da, 2 miliamperi curentul prin cele două uh, etaje diferențiale pe intrare. Uh, aici, pe prefinal, avem circa 7 miliamperi, între 3 și 7 miliamperi, iar hai să o luăm de la început. Delete. Deci, în lipsa semnalului de intrare, pe aici am 2 miliamperi, pe aici am aproape 2 miliamperi, diferența este foarte, foarte mică între cele două. Așa. Mai departe, curentul pe aici este de 5 miliamperi, ca și curentul pe aici. Hai să le ștergem pe astea. Nu fie prea multe. Și curentul de mers în gol este la 100 de miliamperi. Mi se pare mult, dar ăsta este. Iar pe aici avem cam 10 miliamperi curent. Ia să vedem. În momentul în care avem semnal pe intrare, ia să vedem ce curent avem prin rezistența asta. 10-11 miliamperi prin rezistența aia. Facem o chestie. Hai să uh, revin aici la și pe ăsta să-l pun din nou pe frecvență. It. Și pe ăsta să facem 220 de micro și pe ăsta să-l facem 220 de micro. Da. Se împinge banda de frecvență, scade banda minimă de frecvență. Era de așteptat. Așteptam la chestia asta. Hai să mai facem un lucru. Să vedem, să-i dăm save acestuia și să îl salvăm din nou cu SZ ca să fie de la Siglai. Și nu-mi place ce a făcut. Nu-mi place ce a făcut. Asta trebuie să-l salvăm. Deci 402. Și save as. Deci 402 underscore set. Așa. Ok. Și acum să încercăm să facem modificarea pentru Siglai. Așa. Hai să sinus
1 volt, 1 kHz, 25 de mili, 20 de mili. Folosesc acest, practic, ce înseamnă asta? Că el, practic, face simulare pe 25 de milisecunde, dar începe să-mi afișeze după 20 de milisecunde, asta însemnând că eu, practic, aștept, să zic, un 20 de milisecunde să treacă de fenomenele tranzitorii. Nu știu dacă este suficient, bănuiesc că este insuficient, dar oricum de la 0 este mult mai grav. Așa. Aș putea aici să pun, spre exemplu, 105 și să pornească de la 100 de milisecunde, numai că asta înseamnă mai multe calcule făcute. Hai să vedem. Pe ieșire, așa, avem 30 de volți. Hai să punem 1,3. Data trecută nu, era prea mult. Și acum este prea mult. 1,25. Așa. Și pe condițiile astea, pe ieșire, avem 95 de W. 95 de W. Ne apropiem de valoarea scrisă aici. Hai să vedem și ăstuia banda de frecvență. De 0,1 până la 10 megabit. Jos merge până la 2 Hz, destul de bine, iar în sus merge până la 2,8 MHz. Da. Foarte tare. Foarte, foarte tare. Da, mi se pare ciudat felul cum funcționează asta, cum îi spune, limitarea. Îmi plăcea mai mult limitarea pe cealaltă schemă, dar se poate face, bineînțeles, un de ăsta, cum îi spune, un hibrid între cele două. Sincer, schema asta mi se pare foarte complicată, are foarte, foarte multe componente active. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17 tranzistoare. Mi se pare mult. Cu protecție făcută ca în cealaltă, să reduce numărul de tranzistoare cu 2 și îmi place mai mult cum funcționează așa. Se reduce iarăși numărul de componente pasive. Nu știu dacă această schemă chiar merită făcută așa cum este. Adică, în afară de protecție, totul merge chiar fain. Chiar foarte fain și zic că merită făcută așa, dar protecția merită făcută, protecția din cealaltă schemă. În rest, deci, în afară de partea asta de protecție, schema merită foarte bine făcută. Chiar și cu această modificare pe care am făcut-o eu cu 2 ori 200 de microfarazi în loc de 2 ori 100 de microfarazi.
nu știu în ce măsură chiar merită făcută cu condensatoare în antifază montate. Eu până acum n-am văzut niciodată, n-am văzut dezavantaje că este folosit condensator polarizat. Așa? Ba chiar așa, ia să vedem. Hai să facem experiment. Să-l tăiem pe ăsta și să fac legătura aici direct. Și hai să vedem cum funcționează. Ia uite, să ducem mult mai jos banda de frecvență. Așa. Până la 1 Hz. Cu totul altceva. Cu totul altceva. Deci schema merită. Merită. Merită foarte mult. În afară de partea de protecție. Partea de protecție merită copiată din partea elaltă. Și faptul că sunt astea, cum îi spune, aceste generatoare de curent constant ar putea chiar fi puse și pe, pe prima schemă și făcut un hibrid între astea. O să încerc să le fac. Mai corect spus, pasta, faptul, o să încerc să fac prima schemă în ambele versiuni, să o fac și pe asta în versiune cu Darlington, nu cu Siglai. Și să o fac și pe asta, dar cu protecția din ăsta. Eventual pus acolo un potențiometru de nu știu cât, vedem, ca să pot să reglez bine ăsta, cum îi spune, protecția. În rest, nu am nevoie de altceva. Deci mai urmează niște montaje pe tema asta cu schemă simetrică și eventual mai încolo să văd cum fac cu uh, scalat schema la tensiuni mai mari și deci la puteri mult mai mari. Pentru că ea merită, e foarte mișto schema. Ne vedem la partea de proiectare. Probabil că o să încerc și niște versiuni hibride SMD True Hall și atunci o să fie frumos. Baftă! Ne vedem la alte filmulețe. Baftă!